Salutare națiune! Vă vorbesc în calitate de părinte și deja bunic. Ca om trecut prin viață, știu că vrei să fii mereu acolo unde este sufletul copilului tău. Dar adolescența vine la pachet cu frici și secrete pe care cei tineri uneori nu știu cum să ni le spună, de teamă să nu ne supere sau să nu ne dezamăgească. Sunt situații pe care un adolescent de 16 ani le trăiește foarte intens și are nevoie de sprijin, dar legea actuală îl blochează. Fără semnătura noastră a adulților, nu poate cere ajutorul unui specialist. Alături de alți colegi din USR, cărora le mulțumesc pentru încredere, am inițiat o propunere de lege care vine să sprijine familiile, să le facă mai puternice. Propunerea este ca tinerii de peste 16 ani să poată apela la un psiholog sau la un consilier școlar în nume propriu. Cabinetul psihologului devine astfel un spațiu sigur și confidențial, unde copilul sau nepotul nostru primește ajutor la timp, înainte ca problema lui să devină o dramă. La 16 ani, copiii noștri au deja buletin și responsabilități. Haideți să le oferim și dreptul de a avea grijă de sufletul lor. Sănătatea lor mentală nu ar trebui să se lovească de bariere birocratice.